Salutare și astăzi o să vă învăț cum o să faceți, cum ar trebui să facem chestii din hârtie. Așa că haideți să începem. O să începem cu un avion. Prima oară faceți așa. Uitați, așa. Și a doua oară faceți la fel. Bine, dacă nu vă iese la fel, faceți un pic mai înduit așa. Stați un pic. Așa, uitați, trebuie să iasă așa. După faceți așa și până acum e ca o de-aia care o pui la poștă. Aici ne mergem în 2021. Acum faceți așa, ca la început. Faceți așa. Și după faceți așa. Uitați așa. Și după facem așa. Uitați chiar așa. Și de acum faceți un modelați așa. Și după o să iasă așa. Haideți să vă arătăm. Deci, eu o să dau de aici. Wow. Deci iese verde. Chiar verde, uitați. Dar merge un pic în prota. E bine. Îl punem aici. La avion am făcut și unul. Revin după ce îmi vine o idee cu al ăsta. Gata, acum o să vă spun cum să vă faceți în ăsta pe care să vă scrieți numele meu scris LKP. Bine aici LKP, uitați. Se vede altcumva, dar LKP. Așa. De la Lucas. Cât de la Cas. Lucas, că așa mă cheamă pe YouTube aici. Familia Cas. LKP. LKF. Ei, nu știu, am pus și eu LKP. Deci, mai întâi luăm o foaie de hârtie, cu siguranță. Și haideți să începem. Mai întâi facem așa. Punem un accent aici. După. Așa. După. Așa. Și punem toate astea în centru. Și de aici. Deci asta e foarte ușor dacă îl faci. Ești dacă îl faci foarte bine. Ori rămâneți aici, că e mare. Ori mai faceți așa. Așa. Deci până aici este așa. Vreau să le dați pe toate. Așa. Am dat și asta. Deci uitați că am control spate. Și după așa. Și vă iese un ăsta pe care scrieți voi ce vreți voi pe el și după îl lipiți, că avem și un scoci. Scoci, avem și un lipit și îl lipiți așa și aici. Și eu îl lipit pe birou. Am un birou și în spatele meu am diferite chestii. Asta o să arăt în videoclipul următor ce am în spatele meu. Și hai să zicem că vă cheamă Cristi și puneți, hai să zicem Munteanu. Cristi Munteanu. Nu. Cămână. Nu știu, așa, cămână, să zicem că vă cheamă ca el și scrieți cămână. Dar nu știu ce are, mă, cămână. Nu știu ce are aici.
Așa, revin cu altă idee. Pa! Așa, revenim. Deci, cum să vă faceți un portret? Asta e foarte ușor, o să dureze 20 de secunde. Deci faceți asta, limbiți colțurile astea toate așa. Astea așa. Mă puneți aici. Puneți așa, scrieți ceva pe el. Vă faceți un portret, de exemplu, să facem un desen pe el. Bine, că facem un desen va dura mai mult. Da, luăm LKP ăsta și îl punem aici. Da, nu, mai bine acolo. Așa, și faceți un desen. Ce desen să facem? Nu știu, faceți și voi. Faceți aici o grămadă de puncte, o grămadă de, știți voi. Deci, și după lipiți cu coace aici. Faceți un desen, stați. Revenim cu desen făcut deja. Am revenit și am făcut niște câteva puncte. Aici, câteva puncte aici. Și pe aici faceți voi linii sau ce vreți voi pe partea cealaltă. Și după îl puneți pe perete, pe birou, pe ce aveți voi. Revenim cu următorul desen. De fapt, cu următoarea idee. Sus pe tu! Deci, o să facem asta astăzi. Foarte ușor. Ce să zic și eu? Deci vă trebuie o foaie și un lipici de asta. Bine, puteți să-l țineți și așa, dar o să se dezlege. Deci mai întâi facem toată foaia, așa, numai că ăsta să fie și el mai mare. Adică să iasă cam așa. După să mă capă și gura. Sus pe tu! O, gheata mea! Ha, ha, ha! Și după poc. După dați cu lipicei din colțul ăsta. Aici, chiar aici. Și după faceți așa și după așa. După sus pe tu! O, gheata mea! O! Deci e foarte ușor ăsta. Ăsta chiar că e șmecher. Tu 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 tu. Poc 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 poc. Așa că haideți să începem. O să facem un binoclu, să zicem așa. Binoclu. Deci trebuie să înfășurați o foaie. Să o faceți chiar așa.